aceste nopți de insomnie, aceste pauze în destin, ți le dedic pe toate, ție, cu toată moartea ce-o conțin. Când se va face socoteala, scăzând tot timpul nedormit, vei ști să înțelegi greșeala și cât de tânăr a murit. Parcă te simt la mii de lei pe o navă care ar lua în toată starea mea de veche oceanul întoarcerii cu ea. Tu ești acum numai ideea, fără miros, fără păcat, feminitatea, nu femeia, plecarea, te-a abstractizat. Iar dacă aș cădea departe, cu tot acest prăpăd al meu, eu m-aș ruga și peste moarte de grija ta, lui Dumnezeu. Nici nu prea știu cum ți este bine să fie zgomot sau deșert, să-mi amintesc sau nu de tine, să mă mai ierți, să te mai iert. Nu pot să văd un film de rând. Nu pot privi femei pe străzi, că tot la tine mi-este gândul. Parcă ești una dintre prăzi. În insomnia mea de noapte, în rătăcirea mea de zi, ți-aud și mers, ți-aud și șoapte, de parcă ne-am și întâlnit. Oh, tu ești boala minții mele și sufăr suferința ta. Nu poate viața să mă spele de tot ce se va întâmpla și în tot ce fața mea revine, în toate crimele din drum, mereu e vorba despre tine. Dar să te apăr, nu am cum. Prostituate sau regine, ce trec prin actualități, îmi amintesc egal de tine, în umilință sau răsfăți. Nu știu ce cale vei alege, la mănăstire sau bordel, dar voi intra în altă lege ca să te pot iubi la fel. Diverși vorbesc pe aici într-una despre femei, în mod vulgar. Mă simt vizat întotdeauna, mi-acopăr fața și dispar. Eu nu mă pot juca de-a tine, nici chiar cu amintirea mea, dar să-mi vorbesc că fi de cine, de ce mai faci, n-aș suporta. Mă rog la Dumnezeu cel mare, în ochii căruia să uit, să-mi dea un drop de vindecare, să pot să dorm ca să te uit. Nimic din tot ce-ar fi să fie, în zări de minus sau de plus, nu mi se poate spune mie
atât cât te-am păstrat de sus. Pentru imaginea curată la care am visat în doi, ninsoarea chiar e un fel de pată, iar floarea de cireș, noroi. Ca pe o rodnică greșeală te port în fiecare gând, spre insomnia mea finală, pe care ți-o dedic, plângând. Și-mi pare o complicitate, și-mi pare vină și păcat, obișnuitul fapt că poate în alte lumi ai respirat. Mă doare fiecare veste, mă doare ziua fără vești, nimic posibil nu mai este, dar tu, iubito, unde ești? Și ca să scap măcar de plânsul, ca să mă pot elibera, va trebui să cred eu însumi într-o minciună de-a mea. Voi spune că ai fost o fată dintr-un roman mai nou al meu, cu personaje de altă dată, cu el și ea și Dumnezeu. Și dându-ți libertate ție, am să afirm cu mult curaj că de atâta insomnie te-am omorât ca personal.